Ești mort? Da. Civil! Civil, filmez, civil, civil! Civil, filmez, civil, civil! Filmez! Civil, civil! Paintball! Focșan! Nebunie mare! Tu ai murit? Și tu ești mort? Eu mor pe amândoi. Cred. Vezi dacă nu mai ai bile! Verifică dacă mai ai bile! Merge? Ia trage una. Mă, ce au mă, că nu avea probleme. Care să-i fiu aici sau nu? Nici nu știu care-i. Vezi că e unul încolo. Așa, mai încarcă de-ai. Și-l trage. Băi, opriți jocul! Vino încoace să te încarc. Vino încoace, că nu mai bate, nu mai ai gaz. Gata, pauză, ăla.